nu știu ce. Ai cumpărat? De ce am cumpărat? Ai cumpărat ce-am vrut? Nu. Nu, am cerut un foc. Așa zic că nu. Trebuie să mă controlez la nimic. Ha, băi, du, frate, hai tros frumos. Stai, nu știu, nu-mi avem noapte. Cât notezi eu, tu rog să verifici dacă e ceva. Poate-l cu rog. Vă arăt tot. Aici în dreapta la un da? În dreapta la un da? În stânga, da? Nu am luat nimic. N-am cerut la băieți un foc. Mai e ceva? Da. E ok? Deci nu am nimic. Mulțumesc.